Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru tine. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală, așa că te rog mult să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc. Te rog să te gândești la o problemă sau la o situație la care vrei răspunsul. Încotro va merge. Ok. Se pare că situația aceasta este destul de interesantă. Wow! Și avem și un suflet pereche. În primul rând avem arcana majoră, puterea, la baza pachetului. O conexiune puternică văd aici cu zodia Leu, dar văd și faptul că ai aici o legătură cu o situație în care tu te zbați, în care tu îți dorești să ieși învingător. Văd o atracție foarte puternică pe care o ai în legătură cu o persoană. Un drum pe care îl faci aici spre o distracție, spre o petrecere, dar văd și dorința ta foarte mare de a schimba ceva, de a lăsa ceva în urma ta. Văd aici o dorință mare legată de un drum sau legată de o mașină. Mai văd zodia Taur prin Marele Preot. Este clar aici că ai o persoană care te ghidează, care te ajută în legătură cu această situație. Bun, să vedem în momentul de față. Avem aici Marea Preoteasă. Se pare că lucrurile nu sunt foarte clare pentru tine în legătură cu această relație, în legătură cu viața ta privată sau în legătură cu viața profesională. Văd faptul că ai o intuiție foarte mare, dar văd și o conexiune puternică cu un loc ascuns sau cu un loc retras. Poate să fie o relație ascunsă pentru alții dintre voi. Avem aici îndrăgostiții. Da? Îndrăgostiții care vine cu o conexiune cu zodia Gemeni, dar văd și faptul că tu ai de luat o decizie foarte importantă, în privința căreia nu prea știi ce să faci. Sufletul tău strigă tare că e nevoie să stai cu această persoană sau îți dorești foarte mult o relație, îți dorești foarte mult pe cineva, însă mai văd aici foarte clar o relație ascunsă, o relație cu multă pasiune, dar văd și o decizie importantă pentru sufletul tău. Este ceva ce ții în secret sau ceva ce tu nu vrei să arăți celorlalți. Da? Ai de gând să iei lucrurile încet și sigur în legătură cu această situație. Vrei să dai dovadă de seriozitate. Văd aici o energie de așteptare, însă văd că tu abordezi foarte serios această relație. Ești o persoană fidelă, o persoană sinceră, muncitoare. Un drum văd aici pe care îl faci sau un drum pe care l-ai făcut deja în legătură cu locul de muncă. Văd aici niște mesaje bune pe care le-ai primit, da? În legătură cu o situație. Vrei să mergi pe un drum încet și sigur. Nu ai de gând să te arunci așa cu capul înainte într-o poveste. Este ceva ce pe tine te împlinește extraordinar de mult, ceva ce îți oferă foarte multă pasiune. Tu îți dorești foarte mult această relație, îți dorești acest confort. Numai gândul că situația asta se rezolvă, ție îți aduce multă pasiune, îți aduce multă iubire, te face să te simți că e ca și cum ai tot ceea ce îți dorești. Cartea vorbește despre relaxare, despre mulțumire, împlinire. În această relație sau în situația, da, pe care tu dorești să o rezolvi. Văd că, uite, aici în trecut ai stat, ai plâns, ai avut parte de dezamăgiri, au fost tot felul de lucruri neplăcute în viața ta. Unii ați trecut printr-o despărțire, alții printr-o demisie de la muncă, prin pierderea unui contract, prin pierderea unei persoane. Văd că în trecutul tău ai suferit extraordinar de mult și nu ai acceptat ajutorul celorlalți. Ceea ce ar trebui să faci în momentul de față. Da?
În viitorul apropiat apare roata destinului. Este clar aici că vei avea un noroc foarte mare în cadrul acestei relații, în viața ta de dragoste, întâlnești pe cineva foarte rapid sau este un noroc pur și simplu în viața ta profesională, la muncă, în viața ta în general. Pentru că această carte vorbește despre schimbări foarte benefice pentru tine, da? Pentru tine. Să vedem în continuare, da? 7 de spade. Se pare că aceste activități tu vrei să le faci așa doar pe de ascuns, fără să știi multe lucruri. 7 de spade vorbește și despre o oarecare dezamăgire. Da? Despre faptul că poate încerci să te gândești foarte mult la tine. Da? Hai să vedem. Apoi, ai aici pajul de cupe. Pajul de cupe care îmi spune mie că ceilalți în viitorul apropiat te vor vedea ca pe o persoană aflată într-o nouă etapă, într-un nou început, dar văd și faptul că aici ceilalți probabil te consideră ceva mai sensibil din punct de vedere emoțional. Mai văd aici că unii sunteți considerați ca fiind copii sau ca acționând cumva într-un mod copilăresc. Însă eu văd aici un nou început pentru tine, extrem de bun, extrem de stabil. Dacă este vorba despre o relație, ceilalți să știi că văd lucrurile într-un mod benefic. Bun, hai să vedem puțin schimbarea bruscă, da? Uite, Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dar văd și clar faptul că reușești să rezolvi aici ceva important legat de o sumă de bani, legat de o bancă. Este o femeie care te poate ajuta enorm de mult în ceea ce tu ai de făcut. Văd faptul că vei reuși să devii mult mai sigură pe tine sau mult mai sigur pe tine. Reușești să-ți rezolvi ceva ca prin magie. Iar rezultatul final, dacă tu vei merge pe această cale, este Regele de monede. Regele de monede și cu Regina de monede vorbesc despre un suflet pereche. Ambii au în comun siguranță. Siguranță într-o relație care să dureze foarte mult timp, un parteneriat într-o afacere, se rezolvă ceva legat de bani, de o casă, de o moștenire. Însă cartea aceasta, Regele de monede, îmi spune mie și faptul că vei reuși să rezolvi totul, însă încet, da? Încet și sigur. Reușești să primești niște bani sau reușești să rezolvi ceva important. Vreau să clarificăm puțin acest 7 de spade, să vedem ce vrea să-ți spună. Despre ce este vorba 7 de spade. 7 de spade vorbește despre ceva ce nu-ți va plăcea aici, în viitorul apropiat, legat de o poveste de iubire, ceva legat de o relație. Poate să fie și un moment în care tu vei da dovadă de multă sensibilitate sau dai dovadă de multă sensibilitate. Pentru că, uite, văd aici totuși faptul că poți avea aici o ceartă sau o neînțelegere cu o femeie, cu o rivală, însă îți spun clar că norocul este de partea ta. Norocul poate să vină printr-un copil, printr-un nou proiect, poate să fie un noroc financiar. Hai să vedem despre ce e vorba. Am mai sărit o carte, da? Bun, vezi că sunt persoane în jurul tău care nu au intenții foarte bune și care te pot destabiliza de la ceea ce ai tu de făcut. În momentul de față, uite, ceva nu-ți convine, nu știi ce să faci, te simți prizonier într-o situație. Atenție la persoanele din jurul tău care sunt geloase sau sunt oameni care comentează pur și simplu la ceea ce faci tu, dar ei nu fac nimic, adică ei cum ar fi nu au nici jumătate din ceea ce ai tu, în schimb se apucă de comentat. Sunt persoane care știu lucrurile doar la nivel teoretic, dar practic n-au nicio treabă. Dacă e vorba despre o relație, atenție că e o persoană aici geloasă care îți pune piedici sau gelozia poate să pună piedici. Hai să vedem Regele de monede, despre ce vrea să-ți spună. Regele de monede vorbește despre o bucurie foarte mare pe care tu o vei avea în cadrul acestei situații. Fie o relație oficială, o relație stabilă, fie reușești să rezolvi ceva important legat de o casă, legat de locul de muncă, ceva legat de o firmă, de o sumă mare de bani și, uite, reușești aici să semnezi un contract sau reușești să faci un angajament serios cu cineva.
Asta îmi place mult. Vreau să văd roata destinului. Prin ce vine acel noroc? Pentru că e clar aici că norocul vine peste tine foarte rapid. Printr-un prieten. Da? Printr-un prieten vine, printr-o persoană fidelă. Printr-o persoană care a trecut prin multe, este o persoană care suferă sau o persoană care are un animal de companie. Da? Hai să mai vedem o carte. Prin ce vine norocul? Despre ce e vorba cu norocul ăsta? Da, este un noroc care vine din partea unui bărbat mai în vârstă sau din partea unei persoane pe care tu o consideri cu autoritate asupra ta. Foarte frumos. Deci aici, clar, uite, rezolvi ceva. Mergi la o petrecere sau e vorba despre o instituție care te ajută să rezolvi această situație. Îmi place, deci aici norocul vine peste tine, reușești să rezolvi o problemă, dar atenție puțin la persoanele din jurul tău care te pot ameți de cap, te pot influența și, repet, sunt oameni care n-au nicio legătură cu situația respectivă. Este ca și cum un prieten care este singur, care niciodată nu a avut noroc în dragoste, vine și îți dă ție un sfat ce să faci cu relația ta sau cum poți să cunoști pe cineva. Pentru cei singuri, clar apare cineva peste noapte. Este o persoană sigură, stabilă, ușor brunetă. Pentru alții este o persoană care e fidelă, care foarte greu pleacă dintr-un loc sau dintr-o situație. Bun, dragilor, cam acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.